M-am trezit într-o dimineață de noiembrie și am simțit cum ceva lipsea din interiorul meu, nu durerea, nu tristețea, ci absența completă a oricărei senzații, ca și cum cineva ar fi scos din pieptul meu un organ invizibil pe care îl purtasem toată viața, fără să știu că există. Doctorii îi spun depresie. Terapeuții vorbesc despre burnout. Dar eu știam, cu o certitudine rece și precisă, că ceea ce se întâmplase nu avea nicio legătură cu chimia creierului sau cu oboseala psihică. Ceva din mine se retrăsese. Nu dispăruse, se retrăsese. Și în acea retragere, în acel vid lăsat în urmă, am înțeles pentru prima dată că ceea ce numim eu nu este un singur lucru, ci o arhitectură fragilă de straturi invizibile care pot pleca, unul câte unul, fără să ne ceară voie. Golul acesta nu seamănă cu nimic altceva. Nu este tristețe, pentru că tristețea încă simte. Nu este anxietate, pentru că anxietatea încă luptă. Golul acesta este un fel de moarte interioară în care corpul continuă să funcționeze, dar sufletul a intrat într-o stare de retragere ceremonială, ca și cum ar fi fost chemat înapoi într-un loc pe care mintea noastră conștientă nu îl poate atinge. Am încercat să descriu sentimentul acesta prietenilor mei. Le-am spus că mă simt gol. Mi-au recomandat vitamine. Le-am spus că simt un frig interior pe care nicio pătură nu-l poate acoperi. Mi-au spus să ies mai mult afară. Dar cum să le explic că golul acesta nu venea din exterior, ci din retragerea unei prezențe interioare pe care nu știusem niciodată că o am până când a dispărut? În tradiția ezoterică există un concept pe care medicina modernă îl ignoră complet: corpul eteric. Nu este metaforă, nu este poezie, este o structură invizibilă, un dublu energetic al corpului fizic, un câmp subtil de forță vitală care menține legătura dintre suflet și materie. Helena Blavatsky numea acest corp Linga Sharira în sanscrită, duplicatul astral, forma fantomă care poartă în ea memoria tuturor senzațiilor, a tuturor impresiilor, a tuturor rănilor nevăzute. Corpul eteric este ceea ce simte înainte ca mintea să înțeleagă. Este ceea ce se ofilește când viața devine prea brutală. Și atunci când se retrage, nu lasă în urmă durere. Lasă vid. Un vid atât de complet încât nici măcar nu mai poți plânge, pentru că lacrimile cer încă o formă de viață pe care nu o mai ai. Am început să observ simptomele cu luni înainte ca golul să devină total. Oboseală fără cauză. Somn fără odihnă. O senzație constantă de a fi urmărit de ceva invizibil, de o prezență rece care sta în spatele meu și aspira din mine ceva esențial. Mâncam, dar nu simțeam gustul. Vorbeam, dar cuvintele ieșeau din gura mea ca din gura altcuiva. Mă uitam în oglindă și vedeam o față care semăna cu a mea, dar ochii erau goi, ca ai unei statui. Psihologii moderni ar fi numit asta depersonalizare. Dar depersonalizarea este încă o experiență. Ceea ce trăiam eu era altceva. Era ca și cum dublul meu energetic, acel corp invizibil care mă ținea legat de viață, începuse să se îndepărteze de corpul fizic, centimetru cu centimetru, lăsând între noi un spațiu rece în care nimic nu mai putea circula. Tradiția hermetică vorbește despre separarea subtilă, despre momentul în care corpul eteric se desprinde parțial de corpul dens din cauza unui șoc spiritual prea mare, a unei epuizări prea profunde sau a unei invazii energetice pe care nu am știut să o oprim. În acele momente, omul devine un fel de fantomă în propria lui viață. Merge, vorbește, muncește, dar forța vitală care îi anima mișcările s-a retras undeva adânc, undeva inaccesibil, așteptând ca pericolul să treacă. Este un mecanism de apărare al sufletului. Când viața devine prea toxică, când energia noastră este sustrasă constant de forțe pe care nu le vedem, corpul eteric intră în stare de hibernare. Se retrage în adâncimea ființei, lăsând în exterior doar o cochilie funcțională, un automat biologic care continuă să respire, dar nu mai trăiește cu adevărat. Și atunci am înțeles. Golul acesta nu era o boală. Era o retragere strategică a forței de viață din fața unui pericol pe care mintea mea conștientă refuza să-l vadă. Ceva în mediul meu,
în relațiile mele, în stilul meu de viață, devenise atât de toxic pentru structura mea energetică, încât dublul meu astral luase decizia de a se retrage, de a se ascunde, de a refuza să mai participe la acea existență. Și fără el, fără acea prezență invizibilă care face diferența dintre a exista și a trăi, am rămas singur într-o lume care brusc mi se părea străină, rece, complet lipsită de sens. Trebuie să îți spun ceva care m-a schimbat pentru totdeauna. Într-o noapte, în acel vid complet, am simțit pentru prima dată prezența a ceva altceva. Nu era corpul meu eteric, era ceva mai vechi, ceva care privea retragerea aceasta dintr-un loc mult mai adânc. Blavatsky numea acest aspect martor silențios, conștiința pură care observă totul, dar nu se identifică cu nimic. Și în acea noapte, în tăcerea mortală a camerei mele, am simțit cum acel martor mă privea pe mine, golul, retragerea, și nu spunea nimic, doar privea. Și în acea privire rece, distantă, cosmică, am înțeles că ceea ce se întâmplase nu era o tragedie, era o purificare. Corpul meu eteric se retrăsese pentru că nu mai puteam continua să trăiesc în modul în care trăisem până atunci. Ceva în mine trebuia să moară ca altceva să poată lua naștere. Golul acesta, acest vid teribil, era de fapt o pregătire. În alchimie, înainte ca aurul spiritual să poată lua formă, trebuie să existe nigredo, faza neagră, dezintegrarea completă a formei vechi. Trebuie ca totul să moară. Trebuie ca eul pe care l-am construit, cu toate identificările lui, cu toate atașamentele lui, cu toată iluzia lui de control, să se destrame complet. Și în acel vid, în acea absență totală, începe să crească ceva nou. Dar creșterea aceasta nu seamănă cu nimic din ceea ce cunoaștem. Nu este fericire, nu este pace. Este o formă de renaștere atât de brutală, încât puțini oameni acceptă să o parcurgă până la capăt. Cei mai mulți aleargă înapoi la viața veche, umplu golul cu distracții, cu relații toxice, cu muncă obsesivă, cu orice poate amorți senzația insuportabilă că ceva din ei a plecat și nu se mai întoarce. Dar eu am rămas în gol. Am stat în vid. Am privit cum corpul meu eteric se retrăgea din ce în ce mai adânc, lăsându-mă singur cu schelete de gânduri, cu ecouri de emoții, cu amintirea vagă a ceea ce înseamnă să simți ceva. Și în acea retragere am descoperit ceva pe care nu-l pot numi altfel decât o ușă interioară pe care nu o văzusem niciodată înainte, pentru că era acoperită de zgomotul vieții, de agitația perpetuă a dorinței, a fricii, a speranței. Dar acum, în tăcerea absolută lăsată în urmă de retragerea forței vitale, ușa aceea devenise vizibilă. Și știam, cu o certitudine pe care nu o pot explica, că dacă aș trece prin ea, nu aș mai fi niciodată același. Medicina tibetană vorbește despre vânturile interioare, despre cursurile energetice subtile care circulă prin canalele invizibile ale corpului și care, atunci când sunt blocate sau epuizate, provoacă o retragere a conștiinței din materie. Acupunctura chineză descrie golul de qi, starea în care energia vitală nu mai hrănește organele și omul intră într-o formă de existență fantomă. Cabala evreiască numește această stare Tzimtzum, retragerea divină, momentul în care Dumnezeu se retrage din creație pentru a face loc unui nou act de manifestare. Toate aceste tradiții, separate de mii de kilometri și de secole întregi, descriu același fenomen. Retragerea sacrată, moartea necesară care precede orice renaștere reală. Și atunci am început să înțeleg că golul acesta nu era un accident, era un apel. Corpul meu eteric nu se retrăsese din cauza unei slăbiciuni, ci din cauza unei forțe. Ceva în mine refuza să continue, refuza să participe la o viață care nu mai era autentică, care devenise o repetare mecanică a gesturilor goale, a conversațiilor moarte, a relațiilor în care ne folosim unii pe alții ca pe niște reflectoare pentru a ne confirma iluzia propriei existențe. Retragerea aceasta era o revoltă a sufletului împotriva falsității, împotriva acelei vieți simulate în care toți am ajuns să trăim fără să ne dăm seama. Trebuie să opresc aici. Trebuie să îți spun partea care m-a speriat cel mai mult.
În acel vid, în acea absență, am început să simt prezențe, nu fantasme, nu halucinații, prezențe reale, forme de conștiință care existau în spațiul lăsat liber de retragerea corpului meu eteric. Blavatsky le numea elementale, entități create din rezidurile emoționale ale umanității, forme gând care se hrănesc cu energia vitală a celor slăbiți, a celor vulnerabili, a celor al căror dublu astral s-a desprins de corp. Și am simțit cum aceste prezențe se apropiau de mine în nopțile acelea, cum se așezau în golul lăsat în urmă, cum încercau să ocupe spațiul pe care corpul meu eteric îl părăsise. Nu era nebunie, era percepție directă. Când corpul eteric se retrage, bariera dintre plan fizic și plan astral se subțiază. Devii transparent, devii vulnerabil la influențe pe care înainte nu le puteai percepe. Și în acea transparență am văzut pentru prima dată cât de populată este de fapt singurătatea noastră, cât de aglomerată este tăcerea, cât de plin de forme invizibile este spațiul pe care îl credem gol. Am văzut cum gândurile care credeam că sunt ale mele veneau de fapt din afară, cum emoțiile care mă copleșeau erau transmise de câmpuri energetice colective, cum identitatea pe care o consideram fixă era de fapt un flux permanent de influențe pe care nu le controlam deloc. Și atunci am înțeles de ce corpul meu eteric se retrăsese. Nu fugea de mine. Fugea de invazia aceasta. Fugea de vampirismul energetic al unui sistem care ne folosește pe toți ca pe baterii, care ne sustrage forța vitală prin muncă fără sens, prin relații toxice, prin distracții care ne epuizează, prin frici constante care ne mențin într-o stare de alertă permanentă. Corpul eteric știe când este în pericol, simte drenajul, simte cum ceva din exterior aspiră energie, viață, substanță. Și când aspirația devine prea mare, se retrage, intră în hibernare, așteaptă. Speră că entitatea conștientă, eul, va înțelege în cele din urmă și va schimba ceva fundamental în modul de viață. Dar cei mai mulți nu înțeleg. Interpretează golul ca pe o boală și îl acoperă cu medicamente. Interpretează vidul ca pe o slăbiciune și îl combat cu voință. Forțează corpul eteric să revină, îl trag înapoi în viața toxică și se întreabă de ce epuizarea revine, de ce golul se întoarce, de ce nimic nu se schimbă cu adevărat. Pentru că nu au ascultat mesajul retragerii. Nu au înțeles că golul era un dar, o șansă, o invitație la moarte și renaștere. Am stat în gol luni întregi. Nu am mai luptat. Nu am mai încercat să umplu vidul. Am lăsat golul să crească, să se extindă, să-mi consume tot ce credeam că sunt. Am lăsat corpul eteric să se retragă complet, până când nu a mai rămas nimic din ceea ce fuseseră emoțiile mele, gândurile mele, identitatea mea. Am devenit un vid conștient, o absență care se privea pe sine. Și în acea absență, ceva foarte vechi a început să se miște. Nu era corpul eteric. Era ceva care stătea în spatele lui, mai adânc, mai tăcut, mai nemișcat. Ceva care nu se retrăsese niciodată pentru că nu poate fi atins de nimic exterior. Tradiția vedantină îl numește Atman. Budismul îl numește natura de Buddha. Gnosticismul îl numește scânteia divină. Dar numele nu contează. Ceea ce contează este că, în golul complet, în absența totală a eului personal, a apărut ceva care nu este personal deloc. O conștiință fără formă, o prezență fără identitate, un fel de a fi care nu are nevoie de nimic, care nu lipsește nimic, care este completă în propria ei lipsă. Și atunci am înțeles. Golul nu era lipsa a ceva, era prezența a ceva prea vast ca să poată fi simțit prin structurile mici ale eului personal. Când corpul eteric se retrage, nu ne lasă goi. Ne lasă goi de ceea ce eram, pentru a face loc la ceea ce suntem. Dar transformarea aceasta este atât de radicală, atât de completă, încât mintea o interpretează ca pe o moarte. Și este o moarte. Moartea a tot ce am crezut că suntem. Moartea identității construite. Moartea poveștii personale. Moartea iluziei că suntem aceste forme mici, fragile, separate, care trebuie să lupte pentru supraviețuire într-o lume ostilă.
În tradiția alchimică există un simbol pe care îl numesc solve et coagula, dizolvă și coagulează. Mai întâi trebuie să dizolvi forma veche complet, să o descompui în elementele ei primare, să o aduci înapoi la materia primă, la haosul inițial. Numai după aceea poți coagula o formă nouă, poți construi o identitate nouă, nu din inerție și condiționare, ci din alegere conștientă și aliniere cu ceea ce este esențial. Golul pe care îl simțim când corpul eteric se retrage este faza solve. Este dizolvarea, este haosul, este moartea necesară. Și dacă rezistăm tentației de a fugi, dacă rămânem în acel haos suficient de mult, ceva nou începe să prindă formă. Nu dintr-o decizie a minții, ci dintr-o inteligență mai adâncă care știe exact ce trebuie să devenim. Am început să observ schimbări subtile. Nu era o revenire la starea veche, era apariția a ceva complet nou. Corpul eteric începea să se întoarcă, dar nu era același corp eteric. Era reconstituit, purificat, simplificat. Lucrurile care înainte mă energizau, aprobarea socială, succesul exterior, stimularea constantă, nu mai aveau niciun efect asupra mea. Dar lucruri pe care le ignorasem complet, tăcerea, singurătatea, contemplarea, simplitatea extremă, începeau să mă hrănească într-un mod pe care nu îl experimentasem niciodată înainte. Era ca și cum, după ce dublul meu astral se retrăsese și reveniese, preferințele sale se schimbaseră complet. Refuza să se conecteze la sursele vechi de energie, căuta altceva, ceva mai pur, ceva mai adânc. Doctrina secretă a lui Blavatsky vorbește despre moartea inițiatică, despre procesul prin care un om moare pentru lumea profană și renaște pentru lumea sacrată. Nu este o metaforă, este o experiență concretă în care structura energetică a ființei se descompune și se reconstruiește conform unui plan superior. Cei care trec prin această moarte, fără să o înțeleagă, ajung în spitale psihiatrice sau se sinucid. Cei care o înțeleg și o acceptă devin ceea ce tradițiile vechi numeau cei renăscuți, oameni care au murit în interior, dar continuă să trăiască în exterior, care nu mai aparțin lumii, dar trăiesc în lume, care poartă în ei un secret pe care nu îl pot împărtăși pentru că nu există cuvinte pentru el. Și secretul este acesta: golul nu era gol, golul era plin. Plin de o prezență atât de subtilă, atât de tăcută, atât de intimă, încât nu poate fi percepută de conștiința zgomotoasă cu care trăim de obicei. Numai când zgomotul se oprește complet, când toate straturile superficiale ale identității se retrag, numai atunci devine vizibil ceea ce a fost întotdeauna acolo, în centrul cel mai adânc al ființei, așteptând să fie descoperit. Nu este fericire, nu este extaz. Este ceva mai simplu și în același timp infinit mai profund. Este sentimentul de a fi ajuns acasă după o călătorie lungă, de a te odihni într-o prezență care nu cere nimic, care nu judecă nimic, care doar este, cu o completitudine pe care nimic exterior nu o poate atinge. Dar reîntoarcerea corpului eteric vine cu un preț. Nu mai poți trăi ca înainte, nu mai poți ignora ceea ce ai văzut în gol. Nu mai poți participa la jocurile sociale cu aceeași naivitate. Nu mai poți consuma energia altor oameni fără să simți greața. Nu mai poți accepta o viață construită pe minciună și automatism. Devii inadaptat. Devii prea lent pentru ritmul lumii moderne. Devii prea tăcut pentru conversațiile superficiale. Devii prea sensibil la calitatea energetică a spațiilor, a relațiilor, a muncii. Alții te vor considera depresiv, retras, rece. Dar tu știi că ceea ce s-a întâmplat nu este retragere socială, este recalibrare spirituală. Este o nouă aliniere cu ceea ce este esențial. Am învățat să trăiesc cu această nouă sensibilitate. Am învățat să-mi protejez corpul eteric de drenaj. Am învățat să recunosc prezențele invizibile care încearcă să se hrănească cu energia mea și să le refuz accesul. Am învățat că singurătatea nu este o pedeapsă, ci un sanctuar în care forța vitală poate fi regenerată fără să fie sustrasă constant de câmpurile energetice toxice ale mulțimii.
Am învățat că golul pe care îl simțeam nu era vid, ci spațiu. Spațiu necesar pentru ca ceva mai mare să se poată mișca prin mine fără să fie blocat de aglomerația eului. Și am înțeles în cele din urmă de ce atât de mulți oameni în zilele noastre simt acest gol. Nu este o epidemie de depresie, este un fenomen spiritual de masă. Corpurile noastre eterice se retrag colectiv din fața unei civilizații care a devenit atât de toxică, atât de deconectată de sacru, atât de orientată spre consum și exploatare, încât forța de viață refuză să mai participe. Ne simțim goli pentru că ceva din noi știe că modul acesta de viață este o moarte lentă, o vampirizare constantă a esenței noastre, o reducere a conștiinței la funcții mecanice într-un sistem care ne tratează ca pe niște resurse exploatabile, nu ca pe ființe sacre. Retragerea corpului eteric este un nu spus de suflet. Este o grevă spirituală. Este un refuz al participării la o lume care a uitat complet ce înseamnă să fii viu. Și dacă am asculta acest gol, dacă am sta în el suficient de mult, fără să încercăm să îl acoperim cu medicamente, cu muncă, cu distracții, cu relații toxice, am descoperit că ne cheamă spre ceva complet diferit. Nu spre adaptare mai bună la sistem, ci spre ieșirea din sistem. Spre o formă de viață care nu mai este orientată spre acumulare și validare exterioară, ci spre profunzime și autenticitate interioară. Dar puțini merg până acolo. Puțini au curajul să rămână în gol până când golul își dezvăluie secretul. Cei mai mulți fug înapoi la zgomot, la agitație, la iluzia că dacă îți umpli viața cu suficiente activități și distracții, golul va dispărea. Dar golul nu dispare, crește, se adâncește. Devine un fel de moarte în viață, o stare în care corpul funcționează, dar sufletul este absent, retras undeva atât de adânc încât nu mai poate fi contactat nici măcar prin cele mai puternice medicamente sau terapii. Și atunci oamenii devin fantome, umbre ale lor înșiși. Continuă să trăiască din inerție, din obișnuință, din lipsa unei alternative vizibile, dar forța care îi făcea vii a dispărut complet. Eu am avut noroc. Am stat în gol suficient de mult ca să trec prin el. Am trecut prin moartea identității vechi și am ieșit de cealaltă parte cu ceva nou, ceva pe care nu pot să-l descriu precis, pentru că nu seamănă cu nimic cunoscut. Nu este fericire, pentru că fericirea este o emoție și depinde de circumstanțe. Este ceva mai stabil, o pace care nu are nevoie de motive, o prezență care nu dispare indiferent ce se întâmplă în exterior. Un fel de a fi care nu mai caută validare, pentru că s-a găsit pe sine și în acea găsire a descoperit că nimic exterior nu poate adăuga sau substrage din ceea ce este esențial. Corpul meu eteric s-a întors, dar nu este același. Este reconstituit dintr-o substanță mai pură. Nu mai reacționează la stimulii vechi. Nu mai răspunde la manipulările emoționale, la dramele sociale, la frământările mentale. Are propria sa inteligență, propria sa direcție, propria sa sursă de hrană. Și acea sursă nu este exterioară, este interioară, este acea prezență tăcută care stă în centrul golului, care este golul, care este plinătatea absolută mascată ca vid, pentru că mintea noastră mică nu poate să o recunoască altfel. Și acum, când privesc înapoi la perioada aceea, la lunile în care am fost complet gol, nu văd o tragedie, văd o inițiere, văd moartea necesară care precede orice renaștere autentică. Văd procesul prin care un om este despuiat de tot ce este fals ca să poată descoperi în cele din urmă ce este real. Văd retragerea sacrată a forței de viață din fața unei lumi care a devenit prea toxică, prea densă, prea agitată pentru ca spiritul să mai poată respira în ea. Și văd întoarcerea acelei forțe, nu ca o revenire la starea veche, ci ca o naștere într-o stare complet nouă de conștiință. Dacă te simți gol acum, dacă simți că ceva din tine s-a retras și nu se mai întoarce, dacă simți un vid pe care niciun medicament nu îl poate umple, nicio distracție nu îl poate acoperi, nicio relație nu îl poate vindeca, nu este depresie, nu este slăbiciune, nu este boală, este retragerea sacrată, este moartea inițiatică,
Este șansa ta de a muri pentru ceea ce ai fost și de a renaște pentru ceea ce poți deveni. Dar trebuie să ai curajul să rămâi în gol, să nu fugi, să nu reziști. Să accepți moartea acelei versiuni mici a ta, care trăia din validare exterioară, din stimulare constantă, din iluzia că ești ceea ce spun alții despre tine. Stai în gol, privește-l, simte-l, lasă-l să crească până când devine atât de vast încât înglobează totul. Și în acel moment, în acea prăbușire completă, vei descoperi că golul nu era gol, era gestația. Era spațiul în care ceva nou putea lua formă. Era matricea divină în care fiecare moarte spirituală dă naștere unei noi conștiințe. Și acea conștiință nu mai este a ta. Ești tu, dar nu mai ești ceea ce credeai că ești. Ești ceva mult mai simplu și infinit mai vast. Ești prezența care privea golul. Ești tăcerea care preceda gândurile. Ești spațiul în care totul apare și dispare, dar care însuși nu apare și nu dispare niciodată. Asta am învățat în golul acela. Că golul nu este absență. Golul este prezența absolută, atât de totală încât mintea noastră mică o interpretează ca pe un vid. Că retragerea corpului eteric nu este abandon, ci protecție, până când învățăm să ne reconstruim viața din interior spre exterior, nu din exterior spre interior. Că senzația de moarte pe care o numim depresie este adesea începutul unei renașteri spirituale pe care cultura noastră nu o recunoaște și nu o susține. Pentru că o cultură construită pe consum și exploatare nu poate permite oamenilor să moară pentru valorile ei false și să renască pentru adevărul lor interior. Dar moartea aceasta se întâmplă oricum. Se întâmplă în tăcere, se întâmplă în singurătate, se întâmplă în golul pe care îl simți când te trezești dimineața și realizezi că ceva din tine a plecat și nu se mai întoarce. Și întrebarea nu este dacă se întâmplă. Întrebarea este dacă ai curajul să o primești, să o accepți, să mergi prin ea până la capăt, până când moartea devine naștere și golul devine plinătate.